Consiliul Local și Centrul Cultural au pregătit o seară frumoasă, spun eu, pentru tinerii din orașul Mioveni. Seara a debutat cu premiera cuplurilor care au participat la concursul de pe pagina noastră de Facebook Mioveni Argeș. Toți participanții au primit premii din partea organizatorilor, constând în cine romantice, abonamente la sala de fitness și multe alte primii din partea organizatorilor. Îndrăgostiții au fost puși la grea încercare prin probe ca prăjitura cu răvaș, proba de îndemânare în care fata legată la ochi și-a rujat partenerul, testul pentru cunoașterea partenerului și dansul cu portocala. Cred că e o idee bună pentru tinerea generație. Ai venit singură? Cu prietenii. Vrei să te cuplezi în seara asta? Nu e asta intenția mea, nu e asta intenția mea, nu. Seara de dragobete a fost presărată cu momente artistice pregătite de Clubul Veseliei al Centrului Cultural Mioveni și cei mai buni soliști ai orașului. Acest oraș merită asemenea activități și cred că tot publicul s-a simțit minunat. Clubul Veseliei încearcă să aducă în orașul Mioveni un pic zâmbetul, să arate că și tinerii din orașul Mioveni știu să provoace râsul, adică să joace într-o scenetă, într-o piesă de teatru de caragiale. Ai un mesaj să le transmiți tinerilor îndrăgostiți? Să te iubească!